Pentru a marca venirea primăverii și odată cu ea sărbătoarea Zilei Internaționale a Femeii, am organizat la secția de împrumut pentru copii a Bibliotecii Bucovinei I.G.S. Biera Suceava activitatea intitulată Confecționăm împreună felicitări pentru persoanele dragi. Au fost invitați cu această ocazie copiii din clasele a 2-a până la a 6-a, a căror categorie de vârstă încă le permite acceptarea recreativă și de joc a unei astfel de activități. Printr-o colaborare prietenească a celor mici, aceștia au reușit să confecționeze frumoase felicitări pentru mămicile, bunicile sau prietenele lor, iar la final s-au acordat premii pentru cea mai frumoasă felicitare, cea mai frumoasă urare și cea mai bogată imaginație. Și am 7 ani. Cu sosirea primăverii îți urez numai dragoste și bucurie pentru fratele meu. Pentru cea mai bună mamă, îți urez o primăvară fericită. Bunica mea cea mai bună, Lali. Dragă mare, îți doresc ca mirosul primăverii să îți facă inima fericită și mirosul florilor la fel. Dragă mamă, pentru început aș vrea să-mi cer scuze pentru tot răul care ți l-am făcut, pentru toate jignirile care ți le-am spus. Apoi, doar 2 cuvinte, te iubesc. Mama mea, mi-ești dragă, să știi, de asemenea te iubesc cu o dragoste aproape de neatins. Când îți văd privirea, mă umpli fericirea, deoarece de aceea eu acum îți voi da inima mea zâmbăreață ca o stea, te iubesc, mama mea. Gind așa ca un trandafir, cine este oare? Ea te îngrijește de când ești mic, cine-i oare? Este mama cea mereu îngrijitoare care tu trebuie ca copil să o iubești necondiționat. Îți urez să-ți îndeplinească toate dorințele și să te bucuri. Tu ești cea mai bună și cea mai dragă mamă. Te iubesc, Roxana. Dragă mamă! Dragă mamă, la mulți ani și să ai o zi frumoasă. Ești cea mai bună mămică. Tată, te iubesc din partea Geade. Dragă mame, ești cea mai bună mămică și cea mai drăguță. La mulți ani, de la Ștefania. Dragă mama, ești cea mai bună mamă, îți urez tot norocul din lume. Îți urez și o primăvară foarte bună. Ești cea mai bună mamă, cu drag Ando. Mama, îți urez o primăvară minunată. Multă sănătate, dragoste și cât mai multă sănătate și iubire. Te iubesc atât de mult, încât nu știu cum să-ți spun. Îmi doresc de la tine să fii alături de mine, eu tot cresc și am să spun te iubesc. Drag, Denisa. Mama-i cântec, mama-i soare, mama-i dulce alinare, mama-i zâmbet, mama-i vis, mama-i floare de cais, mama-i rază, mama-i dor, mama-i aripă în zbor, mama-i toate câte sunt, e iubire pe pământ. Pentru mama mea îți urez la mulți ani și o primăvară plăcută. Pentru mama mea cea mai bună din lume. Una din clasa 1-a C, Școala Generală numărul 1 Suceava. Felicitări! Premiul Cea mai mare imaginație l-a câștigat Leșan Mihăiță de la Școala Generală numărul clasa 6-a B. Cea mai frumoasă felicitare a făcut-o Ștefanov Maria, clasa 6-a B, Școala